Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod astăzi. Vom instala Windows 11 pe PC pentru că am un PC foarte șmecher în care trebuie Windows 11. Aici așa avem PC-ul, ăsta e PC-ul, ăsta este șobolanul galactic, handicapat, nesimțit, care este foarte bun. Acest minunat calculator, nu calculator, acest minunat calculator, da, bine așa, are în felul următor la componente. La procesor avem un mirobolant AMD 5600 de 6 cori, avem 6 cori și 12 threads, foarte bun procesor. La memorie avem un mirobolant 30 de GB RAM DDR4, la 3200 MHz. La stocare avem un NVMe de la Kingston de 900 de GB și avem un SATA bun. Fără este că nu știu pe ce dracu de sunt eu, gen, adică nu știu pe ce dracu mă refer. Sunt eu, gen, adică eu nu știu unde am Windows-ul instalat în momentul de față. Adică, habar n-am. Bă, deci fii antenă. Eu am Windows 11 deja. Dar acest Windows 11 este un crăcănat de Windows 11, gen. Adică este un Windows 11 LTSC. Și este o prostie. Este o prostie de Windows 11. Un disc 1, disc 1. O, WW, verbatim. O, ia. Ce dracu este? Hard partition, mă lași. Ok, bun. Deci nu te cred. Avem DVD. Ok, nu avem DVD. Mă la țapă. Băgăm aici totul, I want to help, băgăm aici update-ul. Deci avem acum cel mai șmecher Windows, avem aici pe Lara Craft. Avem aici un frumos getting updates, foarte șmecher. Face restart la Windows Updates, da, frumos. We are getting a few things ready, bun. Și cere ok. De aici o să zic, I prefer restart Windows 11 on this PC. Și aici băgăm un Windows 11 Home. Pentru că nu vreau Pro, pentru că e un căcat de Pro, care nu-mi place și eu vreau Home, pentru că sunt cel mai tare. Glumea, mane, ce ai, mane? De ce crezi că n-aș alege eu Pro, man? Pro e cel mai șmecher Windows pe care l-aș alege vreodată. Nu vrem nimica pe Windows, nu vrem nimic. Nu vreau virus. Nu vrem. Bun, revenim când este gata șobolanul ăsta de încărcat, care trebuia 800, hai. Și am revenit, băieți și fete, trebuie să dăm ready to install. Cred că va trebui să dăm pauză. Ok, da, cred că va trebui să dau pauză, nu m-am gândit la... Am uitat că există installing Windows 11 și are căcatul ăsta de rotiță aici, să vă arăt și vouă, are rotița asta. Oh, ok, 1, 2, ok, 4, opa, 5. Ok. Voi vă uitați la rotiță și antenă. 5. Are 5. Așa, foarte tare. Deci acesta este installing Windows 11. Acum are 6, fie antenă. 6. Ok. 6, 7. Deci 6, 7, 6, 7. Ok, nu. 8. Așa, good. 9, 10. Okay. Da, o să dureze mult și bine până se instalează, așa că o să dăm pauză. Ok, s-a terminat șobolanul ăla, acum să restart. Oh, s-a închis, avem întuneric, e întuneric aici, nu vezi nimic, avem tastatură, avem Asus în search of incredible și mă doare ochii când mă uit pe cameră, what the fuck. Windows 11,
dar nu e LTSC, e Windows 11 Pro, care este un Windows 11, un Windows 11 de W. Oh my god, 54% instalat. Oh la la. 58 OEM, deci de la 54 la la 58 și de la 58 la ce sare? Deci na, de la 58 sare la ce sare? Nici se focalizează. Hai să focalizează. De la 58 se la 62 și după aia se termină, cred că, sau ce de că nu mai se încarcă, efectiv are negru. E negru, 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 nu vezi nimic. Este negru. De ce nu văd nimic? Ok. S-a dat restart. Oh, wow, ce tare. Ok, nu înțeleg. Ok, lumine la tastatură, se vede pe asta. A făcut flash. Mi-a dat flashbang, efectiv, monitorul. Mi-a dat flashbang. Ați văzut? Mi-a dat flashbang, monitorul, ești prost. Da, cred că e de la instala 2011. Windows 11. Desfocalizează că tasa de cameră și prost de cap. Camera să nu vrea să focalizeze așa. Cred că gata de albă. Just a moment. Just a moment, just a moment, just a moment. Windows 11! Cu tot felul de bloatware pe el, o să vezi că să aibă 7 miliarde de bloatware pe el și 7 kg de tot. Asta mă place. Nu contează deloc. Doar rost. Just a moment. Ajutați un moment. Ioi. Windows 11, Windows 11, Windows 11, Windows 11. Hai bă, just a moment. Nu contează, what the fuck. Oh my god. Man, n-am vrut să jur. Nu. Încarcă-te odată! Și tastatura asta, vezi, fiatele, pe cameră te doare ochii, dar în viața reală nu. În viața reală n-ai treabă, ești la pe cameră, dacă te uiți, are ochii. Asta stă o grămadă să la just a moment. Fie să face că... Uite. Monitor de 280 de Hz, calculator, întuneric, stați puțin să facem o magie și bam, de dată nu mai este întuneric, este lumină, avem aici și tastatura, uite cum nu te mai doare ochii de la ea că e lumină, alege asta momentul PC. Bam. La. Ioi. E antena, ce tare este să stai pe just a momentul ăsta de jumătate. Ok, hai că revenim. Bun, am revenit, s-a făcut just a momentul, bră. Acum, ce facem? Lumea, adică United States, adică să pun lumea, man. Eu sunt din România, așa că punem România, punem yes. Aici punem US, dau skip aici. Face checking update, are și animație, ești nebun. Checking for update. Checking for update. Checking for update. What the fuck, man? Hey! N-am vrut. Merge. Checking for updates, stați. Cât focalizează. Checking for updates. Hai să vedem dacă merge. Yes. Stupid little baby.
Bă, tu îți dai seama că când îți schimbi calculatorul și scoți placa de bază, tu nu îi schimbi componentele, adică îi pui componente noi. Adică nu schimbi placa de bază, sau nu concează, lasă, m-am încurcat. Avem almost there, just reading shall have this type of guys. Let me see what he's doing. Ok, băieți și fete, am făcut a doua parte că am închis din greșeală. Avem, numește-ți device-ul. Cum să-mi numesc device-ul? Device-ul se va numi de mare, mă. Dani. Ei. Dă-mă, name your device. Just a moment. Just a moment. Încă jumătate de an de just a moment. Dă în gură să le dă just a moment, man. Încă jumătate de an de just a moment. Ești prost de creieri. Deci ca să știți la început, am oprit din greșeală filmarea, deci o să fie așa pe două părți, o să vedeți voi, o să vedeți cum o să vă placă filmarea. Ok, să dat restart, avem Asus în Search of Incredible, avem Windows 11, ce frumos aici instalat proaspăt făcut pentru noi doi, și avem aici internetul care l-a găsit, dăm next, facem internetul. Aici dăm setup for personal use. Checking for Windows updates. Dar nu avem. Windows updates. Aici dăm frumos. Oh, damn it. Nu putem să dăm skip peste asta, gen. Nu știu. Nu știu, stați un pic că avem problemă. Ok, setup for personal work and organization. Ok. Dar nu pot să dau skip peste asta. Fii antenă. Avem aici cablul de net. Și-l scoatem din PC ca să nu mai aibă internet. Ok, vedeți, nu mai are internet. Și aici zice că a pierdut conexiunea, gen. Și aici o să apăsăm install driver sau ce spun. Ok, uite, șocuri și Windows-ul. Și bă, că nu este la corect, ok. Install now. Having trouble connecting? Nu, băi, nu am conectat eu internetul, că sunt foarte inteligent. Ok, o să-mi creez un cont de Microsoft, yay! Chiar aia nu aveam eu chef. Să-mi creez un cont de Microsoft. Next. Ok. No account, create one, yay. Ok, acum o să-mi creez cont de Microsoft, revenim imediat după ce mi-l creez. Ne-am creat cont de Microsoft, acum mi-am pus un pin. Se pare că trebuia un pin. Acum o să facem o stare ca să nu mai avem cont de Microsoft. Aici dăm toate nu, că nu avem nevoie de ele. Și acum ar trebui să avem acest desktop frumos, ok. Încă nu avem desktop-ul frumos, avem getting things ready for you. Bă, dar dă-te mort, oh my god. Dă-te în puii mei, câte getting things. Skip. Nu te interesează pe mine, nu te interesează mă pe tine ce folosesc eu. Pe calculator. Ai înțeles? Nu te interesează pe tine ce folosesc eu calculator. Did you know you can... Ok, nu mă interesează că poți să folosesc Microsoft 365 pe gratis. Cât bloatware avem, man! Cât bloatware avem pe Windows 11 efectiv. De ce m-a interesat pe mine cât... de ce m-a interesat pe mine acea prostie? Why I care, man? Why should I care? I don't care. You know that, right? I don't care. Nu îmi pasă. Oh, ia, uitați-l pe șobolan. Ia, I want to install. Ia, uitați-l. Mamă, mâncați aș... Oh, next. Opa! Cum arată, ești prost?
Da, se mișcă rezoluția asta, foi. Next background. Ce dracu-i cu personalizare? Ce dracu-i cu rezoluția asta, cu herțul ăsta pe monitor, ești prost? Și atunci că avem 1912-1080p. Hai, faină rezoluție. Băgăm frumos un 280 de Hz. Meditați. Oh, dang it. Much better. Keep change. Much better. Oh, damn it. Yeah, I'm over 16 years old. Da, sigur. Off background, I understand. Good. Acum la ăsta, băgăm la sunet, băgăm. La sunet ar trebui să iau niște boxe, deci aia va trebui să-mi cumpăr la Calculatoration. Niște boxe. Ia uitați-vă cât bloatware avem deja pe aici. Avem un AMD, avem Virtualization Disabled, 20%, CPU, placa video, tot. Avem un bloatware de m-am săturat. Deci cam așa este Windows 11 pe care l-am instalat. Aici o să-mi fac eu setările, aici nu mai contează, aici o să mai arăt pe video. O să fac eu setările, o să-mi pun background, o să-mi activez Windows-ul, nu contează cum. Deci nu contează, aici o să-mi fac eu setările. Da. Cam atât a fost acest episod, sper că a plăcut, ne vedem la un nou episod. Toate cele bune, seară faină, pa, pa!